Amice, trezește-te, vremea plimbării. Ce m-am trezit? Bine, Crypto. Mergem la plimbare. Voi aveți cu toții super puteri, dar sunteți niște supereroi jalnici. N-am văzut nimic. Suntem doar niște animale de adăpost, dar suntem mai puternici decât credeți. Sunt singurul care nu are super puteri. Super animale. Activarea. Scuze, ai spus ceva? Cât de mult ai băut azi? Am băut 2 toalete și un bideu. Da, și un bideu. I am tired.